Societate. Astăzi am alături de mine echipa Jiminy, o echipă frumoasă, cu multe inițiative, o echipă care a ales să facă atât workshop-uri, cât și o nouă aplicație care de azi, chiar de ieri mă gândesc că putem descărca pe telefoanele noastre, Jiminy Mood Tracker, și am să încep prin a-i prezenta pe invitații mei, Dragoș Bârlea. Bună seara, bine ai venit! Bună seara! Îți mulțumesc că ești alături de noi. Cu mare drag! Ana Maria Ivan, bună seara, bună seara, Ana. bine te-am găsit. Mihai Babici, bună seara. Și Maria Sucilă, bună seara, Maria, bine te-am găsit. Aș începe prin a întreba pe Dragoș care a fost viziunea de început. Știind că tu ești cel care a început Jiminy Workshops, cum s-a venit ideea? Și de ce? Viziunea de început e în continuare și viziunea de acum. Unul din lucrurile pe care noi le avem la Jiminy, de fapt, elementul de bază al Jiminy e viziunea și valorile noastre. Ideea mi-a venit, și putea spune că am primit-o, nu că, sau da, mi-a venit, nu e ideea mea, vine de pe baza unei transformări de viață. Vine din faptul că viața mea, începând de fapt de 10 ani, dar mai ales în ultimii 6 ani, s-a transformat practic radical, de la zero. Și am ajuns de la o persoană egoistă, dominatoare, dornică de afirmare și de a-mi impune punctul de vedere cu aproape orice preț, să încep să fiu altcineva. E un drum lung care probabil că o să-mi ia toată viața, dar pe drumul ăsta sunt eu personal. Și pe principiul pe care noi îl avem și credem și îl vedem în practică, că nu poți să dai omului decât ceea ce ai, ca să pot să dau ceva mai departe, în primul rând ar trebui să fiu eu altcineva. Când am început să devin altceva, nu m-am gândit că o să fac pentru a da mai departe, pentru că automat n-am mai fost autentic. Pur și simplu am început să devin. Și devenind, la un moment dat, Dumnezeu a folosit toate lucrurile pe care mi le-a dat înainte ca să asambleze ceva nou. Și mi-aduc aminte că eram într-o... Două elemente mi-aduc aminte. Eram pe avionul de Amsterdam-București. Eram încă prins într-un alt proiect, un proiect foarte mare care ne-a solicitat foarte mult și în care, practic, am devenit noi o echipă extraordinar de bună și bine articulată, extraordinar, ca un organism. În perioada respectivă ziceam că am două mâini drepte și că Ana și Mihai sunt mâinile mele drepte. Tocmai să că am terminat proiectul ăla și pe avion, făcând ceea ce fac de obicei când aștept să-mi vină o idee, în perioada aia citeam fiecare săptămână The Economist. Și citeam pe avion The Economist. Și era vorba despre o suită de aplicații, despre niște lucruri care vor să facă, care vor să dragă. Și am avut așa o străfulgerare care vine din experiența discuțiilor cu foarte mulți oameni angajați în multinaționale și prin firme și cu care colaborasem înainte și mi-am dat seama că oamenii nu au idee despre ce să facă cu viața lor. Și că umblă după modele, caută modele care societatea noastră abundă de modele, dar rămâne să le și validăm din punct de vedere al frumuseților. Deci, practic, oamenii n-au modele. Și nu știu cum să-și trăiască viața și caută cum să fiu și eu, ca cine să fiu și eu. Și cum să-și rezolve probleme pur și simplu de zi cu zi. Adică, ce faci când ai un șef care te abuzează? Ce faci cu o colegă care... De unde știi? Cine te educă? Cine îmi spune? Și mi-am dat seama că nu există chestia asta. Pentru că, din multe puncte de vedere, România e o societate de orfani. Și de pe vremea comunismului și, din păcate, s-a tot perpetuat lucrul ăsta. Bun, asta a fost prima parte. A doua parte a fost la ceva vreme după, deja ieșisem din proiect și începusem. Principalul lucru care s-a întâmplat cu mine a fost că am intrat în contact cu sinele meu autentic. A fost un moment foarte punctual de care mi-aduc foarte clar aminte, în care mi-am dat seama că tot ceea ce am trăit eu până în momentul ăla a fost o minciună. A fost o altă viață, altcuiva. A fost o viață trăită pentru alții și nu a fost viața mea.
Și nu mi-aducea bucurie și nu mi-aducea pace. Mi-aducea foarte multă tensiune, intensitate, dorință de a dovedi și foarte multă depresie după. Pentru că noi funcționăm pe niște cicluri. Ciclu de provocare, după care de depresie. Pentru că după ce dopamina se eliberează în organism, apare o saturație și se intră într-o depresie. Ea are și un nume în momentul în care o depresie actorului, se spune așa. Actorului care se retrage din scenă. Ce este Gemini Workshops? De unde ești numele de Gemini? O să continui de unde... Ideea a venit pe avion. Ideea a venit pe avion și după aceea, ideea a fost că eu nu sunt un aducător de dreptate, ci un aducător de pace. Ce înseamnă asta o să aflăm, Ana o să ne zică probabil mai multe, cum știm cine suntem și cum alegem. Și mi-am dat seama că pe lângă asta Dumnezeu deja mi-a dat foarte multe și că întrebarea care se pune acum nu este ce mai pot eu obține, ci ce pot da. Și că de fapt sunt pus în poziția în care am de dat. Și atunci cele două idei s-au întâlnit. Și anume, ce dăm? Păi nu putem da decât ce am făcut. Ce avem deja. My testimony is the beginning of my ministry. Asta este o vorbă a unui pastor american, Graham Cook, care îmi place extraordinar de mult. E un om, parcă e un stand-up comedy pastor. În același... Da, e foarte tare. Și atunci am zis, bun, ce dăm mai departe? Păi primul lucru pe care îl dăm e capacitatea noastră de a duce proiectul la bun sfârșit. Și așa a apărut primul modul, despre care ne va zice mai multe. După care, ce dăm mai departe? Transformările noastre. Un proces prin care noi am trecut, Gemini 2, care este o împăcare cu sine și care pleacă de la premisa că o conștientizare plus iertare ne eliberează și ne dă posibilitatea de a acționa și de a decide diferit de cum am făcut până acum. Și atunci implicit să ne schimbăm destinul. Pentru că până la momentul ăsta, gândurile mele, vorbele mele, obiceiurile mele, atașamentele s-au transformat în comportamente care se transformă în caracter și într-un final în destin. Și ca să pot să schimb destinul, am nevoie să-mi schimb gândurile. Bun. Și Gemini este greierașul din urechea lui Pinocchio, care îi spune lui care e adevărul și care e binele, care e rău și să nu asculte de vulpe și să asculte de cine să ascultă. Premisa este că noi avem în noi vocea conștiinței, vocea lui Dumnezeu, vocea sinelui, care ne spune de fapt ce e bine pentru noi la momentul respectiv. Doar că e atât de mare zgomot în jurul nostru și atât de împrăștiată e atenția noastră, încât noi nu mai auzim nimic. Și de fapt tot parcursul nostru este un parcurs de autenticitate care pleacă de la ideea că am nevoie să mă împlinesc în planul concret, în planul material, deci am nevoie să știu să duc un proiect la bun sfârșit, să știu ce vreau, să știu ce motivație au, să știu de acolo mai cum fac, care sunt lucruri care mă ajută, care mă împiedică, un pic de strategie, un pic de tactică și, într-un final, o viață schimbată printr-un plan de acțiune. Concret. Bun, dar după aia, descoperim că nu ne ajunge. Că, de fapt, viața e în interior, nu e în exterior și că am nevoie să fiu împăcat. Că degeaba îmi ating obiectivele dacă ele îmi dau satisfacție de 5 minute, de zi, de o săptămână, după care unde mă apuc de alte obiective ca să am din nou satisfacție. Și ajungem la Gemini 3, care Gemini 3 este un parcurs de reconectare la spiritualitate, la Dumnezeu. Fiecare îl definește în interiorul Gemini cum alege, dar e necesar să știu că, de fapt, da, viața interioară, viața sufletească, la rândul ei are un suport spiritual. Că, de fapt, e o expresie în lumea sensibilă a ceva inteligibilă a spiritului. Cred că pentru început ne putem... Da, Ana, aș vrea să te întreb cui se adresează, din punctul tău de vedere, Gemini Workshop și dacă poți să ne explici un pic mai mult ce se întâmplă în cadrul modulelor pe care le-a trecut Dragoș, așa, da, revistă mai aprofundat. Cui se adresează? Practic, aș zice că se adresează tuturor. Dar în ordinea de care Dragoș zicea mai devreme, în primul rând mie, sau fiecăruia din noi personal, și apoi, făcând pași noi, reușim să vorbim despre asta și să ajutăm și pe ceilalți să facă pași în continuare. Prin urmare,
în momentul în care am început să mă gândesc mai serios la ce anume face, mi-am dat seama că, într-adevăr, vis-a-vis de ce zicea Dragoș mai devreme, e o lipsă de modele, nu sunt anumite lucruri, anumite provocări în viață pentru care nu suntem pregătiți. Învățăm foarte multă matematică, învățăm foarte multă română, învățăm foarte multe limbi străine, dar sunt anumite aspecte care sunt acoperite parțial în familie, poate că în mediile sociale în care noi mai ajungem, dar apoi teme simple de viață, poate că e mai greu de identificat sursa lor, felul în care informațiile ajung la noi. Și atunci, de asta zic că Gemini Workshop se adresează tuturor. Avem 3 module, cum zicea Dragoș. Primul, noi zicem Gemini 1, modulul 1. E un modul care e construit în jurul unor unelte de management, pentru că noi, cred că n-am zis asta, noi avem un background de consultanță de management. Noi suntem o echipă de consultanță. Am folosit uneltele astea în foarte multe situații practice, în proiectele pe care noi le-am avut și în contextul unei provocări de business a clienților noștri, dar și în contextul provocărilor personale ale oamenilor care lucrează în organizațiile respective. Deci nu, inclusiv în organizații, oamenii nu e suficient să aibă control pe proces. E important să aibă și ei abilitățile să poată să controleze procesul, să poată să-și atingă obiectivele, așa că permanent lucrăm și la proces și la oameni. Și atunci, Gemini 1 e un modul construit în jurul uneltelor de management în care ajutăm participanții și provocăm și încurajăm să își stabilească un obiectiv, apoi să transforme obiectivul în ceva operațional, în ceva cu care ei să poată lucra simplu, să fie ușor de înțeles, să fie încadrat în timp. Multe din tehnicile astea poate că sunt cunoscute. Sistemul în care ele spuse e unul care crește șansele ca obiectivul să fie atins. Al doilea pas, după ce stabilim obiectivul, e identificarea motivației. Motivația, sigur că o tratăm din mai multe perspective, dacă e internă, dacă e externă, dacă e pozitivă, dacă e negativă și cum ajută sau cum încurcă tipul de motivație, obiectivul fiecăruia, care poate să fie din zonă profesională. Sunt foarte mulți participanți care vin cu obiective din zonă profesională, dar o bună parte din ei vin și cu obiective personale, care țin de viața de familie, care țin de obiective să citesc mai mult, să fac mai mult sport, aspecte de genul ăsta. Așa. Al treilea pas e construirea unei harte a forțelor. Harta asta stabilește sau identifică actorii care ajută sau care împiedică atingerea obiectivului, cu intensități diferite. Următorul pas e stabilirea strategiei și aspectelor tactice în atingerea obiectivului, după care construcția unui plan de acțiune. Mulți dintre participanții la Gemini 1 reușesc să-și atingă obiectivul în alea 5 săptămâni. Ce înseamnă 5 săptămâni de lucru? Înseamnă că noi facem întâlniri de 2 ore în fiecare marți. Chiar aveam o glumă internă sau poate că o concluzie foarte interesantă la care am ajuns. Faptul că noi facem Gemini Workshops de 3 ani. De 3 ani și ceva. 3 ani s-au făcut în aprilie. De 3 ani și ceva și am ajuns aici, am reușit să rezistăm, să facem asta în continuare, cu 2 ore în fiecare săptămână. 2 ore în fiecare săptămână. Adică un obicei păstrat în fiecare săptămână, vreme de 3 ani, ne-a ajutat să nu ne oprim. Deci, până la urmă, una dintre modalitățile, tehnicile pe care noi le folosim inclusiv în parcursul pe care îl avem cu toți participanții acolo. Și asta vreau să zic că, practic, în fiecare marți, 2 ore, de la 6 la 8, noi facem Gemini și atunci, vreme de 5 săptămâni, câte 2 ore, toată lumea vine, lucrează pe obiectivul respectiv și e foarte interesant că, deși poate majoritatea nu mai alocă mult timp suplimentar
obiectivului respectiv, pentru că stă alea 2 ore pentru care un model lucru împreună cu un bad, împreună cu un grup, în care ei pun toată energia și atenția lor pe obiectiv, lucrurile încep să se miște. Și atunci obiectivele încep să se atingă încă din alea 5 săptămâni. Alte obiective sunt mai mărețe. Altele. Așadar, vorbim de Gemini 1 de obiective pe termen scurt. În general, propunerea noastră e să stabilim un obiectiv pe termen scurt, pentru ca să învățăm metoda, pentru ca să ne crească șansele de a-l atinge, ca să strângem un pic de motivație, ca să avem mai mult curaj pentru obiectivele mai mari. Dar toate celelalte obiective presupun, de fapt, aplicarea aceleași metode. Câți dintre cei care au parcurs Gemini 1 au reușit să-și atingă obiectivul în acel termen? Da, asta e o întrebare Statistică. statistică. În total am avut vreo 400 de oameni care au venit până acum la Gemini. Deci la Gemini 1. Sigur că după aia sunt tot mai puțin la următoarele module, că ne apucăm mai mult, dar încheiem mai puțin, rămâne mai puțin în demers, în parcurs. Cred că avem în medie 70 de participanți pe modul. Că am avut ediții și cu 60, am avut ediții și cu 30, în funcție de... Am avut ediții și cu 100. Am avut ediții și cu 100, în funcție de... nu știu, cum o dată... Mihai știe. În funcție de cât de tare apăsam accelerația la promovare. Da, bun, numărul, dar oameni care și-au atins obiectivul. Că tu... Noi avem inclusiv responsabilitățile sunt împărțite și Mihai e owner-ul, cum zice. La final vor fi foarte clare. Ok. Chiar dacă nu și ating obiectivele, la finalul modulului înțeleg că au concret în minte ceea ce au. O metodă care pare la mintea cocoșului, dar odată ce o ai clar în minte, poți să o aplici în orice situație. Și eu cred că cei care chiar au venit și care au trecut prin întâlniri, dar poate că au depus și puțin efort între întâlniri ca să efectiv să parcurgă, că sunt niște materiale care noi le trimitem, care trebuie completate ca să poți să zici că ți-ai făcut tema. Cred că exercițiul ăla, pentru cei care au făcut exercițiul ăla, dacă nu au atins obiectivul ăla, au vrut să aplice metoda altcândva. Eu dacă m-aș auzi ce zice, m-aș înțelege că nu știm, dar noi știm. Foarte, foarte mulți își ating obiectivul. Deci majoritatea dintre ei reușesc. Obiectivele pe termen scurt, foarte mult. Și uneori, în ciuda faptului că poate ei stau pe proces, pe plan pe care îl fac, dar uneori nu-l urmăresc exact. Și la sfârșit, de multe ori mi s-a întâmplat. Știți ce? Eu mi-am atins obiectivul, mi-am găsit job. Sau m-am împăcat cu cine urma să se împace. Practic, în primul modul îi învățăm pe cei care vin să aibă mai multă încredere în ei, să găsească, să stea, să se asculte și să-și găsească calea spre obiectiv. Cred că, da, majoritatea reușesc să strângă mai multă încredere în ei, pentru că e înarmat cu niște unelte. Dintr-o dată, obiectivul nu mai e la distanță față de mine și între mine și obiectiv nu-i nimic. Și eu nu am nimic și doar mă îndrept singur spre obiectiv. În momentul în care am uneltele astea, deja am de ce să mă prind. Am niște piloni de care să mă țin și pe care să avansez. Deci, din punctul ăsta de vedere, da, capătă mai multă încredere și în momentul în care reușesc să-și ating un obiectiv. Sunt și situații în care obiectivul se schimbă pe parcurs. Pentru că în momentul în care identifică, își dau seama de tipul de motivație pe care îl au pentru un anumit obiectiv, reconsideră și atunci schimbă obiectivul sau mai sunt situații în care își dau seama că atingerea obiectivului, dacă reușesc să-l atingă, nu e suficient. Și atunci ajungem la ce ziceai acum, că participanții încep să-și pună întrebarea cine sunt eu, ce-mi doresc de fapt, obiectivul pe care l-am avut l-am atins, am crezut că o să mă facă să fiu mai bine, că o să fiu mai împlinită, că o să fiu mai fericită, dar de fapt mi-a adus ceva, sau și dacă am fost mai fericită, s-a consumat destul de repede și mă regăsesc din nou în aceeași situație în care mi-au un alt obiectiv. Și atunci eu rămân la nivelul în care sunt dependent
de ceea ce primesc prin atingerea obiectivelor ăstora. Și atunci viața e o sumă de obiective pe care eu tot încerc să le ating, pentru ca să stau un pic acolo, să-mi fie bine, după care să caut următorul. Și pasul următor după Gemini 1, în situațiile în care asta se întâmplă, e de fapt Gemini 2, care e o provocare de a mă asculta mai mult, de a face mai multă liniște, de a începe să înțeleg cum arată viața mea acum, să diferențiez între ce mi se pare ok, ce nu mi se pare ok și încet să caut bucăți din sinele meu autentic. Asta e și viziunea noastră la Gemini Workshops. Noi încercăm să fim din ce în ce mai mult noi înșine, adică mai aproape de sinele nostru autentic. Asta în primă fază noi și asta e valabil pentru mine, de exemplu. Urmând ca pasul 2 să îi ajutăm pe ceilalți să facă același lucru. Prin urmare, asta e parcursul la Gemini 2, un parcurs care are 12 săptămâni. În săptămânile astea, tot așa, avem 2 ore pe săptămână alocate întâlnirilor. Avem 3 etape. O etapă de conștientizare a unde suntem, în care avem unelte pe care le aplicăm de la săptămână la săptămână, teme pe care le facem. Mihai o să ne vorbească mai încolo despre una dintre uneltele pe care le aplicăm și pe care le-am transformat în Mood Tracker, în aplicația mobile de care ziceai. O etapă de compasiune, de împăcare cu mine și cu ceilalți, și apoi o etapă de alegere, noua mea alegere, de a fi un om diferit, așa cum aleg eu să fiu, nu așa cum poate am învățat, sau am fost constrâns să fiu, sau nici nu-mi dădeam seama că sunt așa. Cam asta e partea a doua. Cam asta e și modulul 3 am înțeles că merge spre partea de dezvoltare spirituală mai mult. După ce ne-am regăsit pe noi, încercăm să cei care nu avem sau n-am avut sau n-am știut să avem o legătură cu Dumnezeu, învățăm să o avem. Da, modulul 3 e un răspuns pentru toți aceia care se blochează la un moment dat în modulul 2, căutându-se pe sine, ne descoperim, văd ce pot, ajung să fiu independent, ajung să am putere din mine să fac lucrurile pentru că vreau, nu pentru că sunt constrâns, nu? În momentul în care strâng puterea asta, apoi întrebarea se pune, dar totuși de unde îmi vine puterea? Vine din mine? Da, dacă eșuez, dacă nu-mi iese de fiecare dată, dacă una din abilitățile din care eu îmi extrag valoarea, puterea, nu mai există, atunci ce pun în loc? Adică Gemini 1 e un parcurs al meu care învăț să mă ating obiective, rămânând totuși dependent. Mulțumirea mea, fericirea mea, liniștea mea e dependentă de atingerea obiectivului. În modulul 2, bucuria mea, rezultatele mele sunt dependente de cât de puternic ajung să fiu, cât de stăpân pe mine, voința mea e mai importantă, dar dintr-o dată nu mai am nevoie de ceilalți, deci sunt un pic rupt de ei și în momentul în care eu eșuez, nu mai am de ce să mă prind. Și atunci modulul 3 e, de fapt, reconectarea mea cu sursa mea. Așadar, văd o diferență între... Avem acum pe piață foarte multe cursuri motivaționale, Da. cu 2-3 întâlniri. Ori majoritatea, din câte știu eu, spun că nu funcționează decât pe o perioadă scurtă de timp. Gemini observ că alocă modulul 3, cât durează? Deci modulul 2 durează 12 săptămâni, modulul 3 durează, tot 12 săptămâni. Așadar, e un parcurs de câteva luni. Da, practic fiecare parcurs e un parcurs de 3 luni. Și pot să zic că nici măcar astea 3 luni nu sunt de fiecare dată, nu e timp suficient. Parcursul ăsta se transformă în timp într-un mod de viață, într-un mod de a face lucrurile, într-un mod de a trata lucrurile. Pentru că la Gemini nu apucăm să luăm un obiectiv, îl tratăm, adică îl gestionăm cu uneltele pe care le avem, după care uneltele alea ne rămân la dispoziție și pe toate celelalte obiective. La modulul 2 îmi stabilesc un obiectiv că vreau să devin mai încrezătoare, vreau să restabilesc anumite relații și așa mai departe.
astea vin cu niște unelte pe care eu le pot folosi ulterior și atunci provocările apar pe măsură ce viața se desfășoară. Deci nu, în mod clar, o întâlnire de nu suficientă, ăsta e și motivul pentru care am alocat mai mult timp, ăsta e motivul pentru care timp mai puțin alocat, pe perioade mai lungi de timp, aduce rezultate mult mai bune decât o întâlnire odată. Odată la o săptămână sau știu eu. Aș mai adăuga și eu un lucru. Diminui un parcurs al fericirii. Pentru că premisa este cu cât suntem mai aproape de noi înșine, cu atâta suntem mai împăcați și mai bucuroși. Practic, Gemini 1 urmărește fericirea în lumea concretă. În lucruri palpabile, lucruri măsurabile, le putem practic atinge. Vedem că nu ne ajunge. Trecem la Gemini 2, unde fericirea e definită ca o stare de pace și bucurie. Ori de câte ori, deci practic busola noastră, în loc să fie fac lucruri ca să am pace și bucurie, se schimbă în caut pacea și bucuria și deodată ce sunt în pace și bucurie, practic știu că sunt ancorat în sinele autentic și încep să fac lucruri. Dar ca să ajung la sinele autentic, am nevoie de fapt să încep să îndepărtez balastul care este ego-ul care e supraconstruit peste noi de zeci de ani. Și după aceea, practic, la Gemini 3, fericirea devine un parcurs al creșterii acestui sine. Sinele se dezvoltă, dar nu se dezvoltă în curs de dezvoltare personală. Așa cum grâul nu are nevoie de ajutoare de suflat la rădăcină ca să crească. Are nevoie numai să fie pus într-un pământ bun, să aibă suficientă umiditate și suficientă căldură, el crește singur. Așa este și sinele nostru. El numai are nevoie să fie plantat în pământ bun și să aibă atenția noastră îndreptată spre el. Pentru că, practic, sinele are ca apă și soare atenția noastră. Și odată ce noi suntem centrați pe sine și știm cum să-l găsim, și asta facem pe parcursul ăsta, sinele crește. Și starea noastră, și noi începem să avem rezultate nu pentru ca să fim fericiți, ci fiind fericiți. Și grâul dă recolta lui la sfârșit de sezon, după calitatea bobului. Și cât de mult se străduiește, mă gândesc că este... Există, da. Și cât de mult se străduiește. Dar e o strădanie normală, e strădania oului care iese puiului care iese din ou. Adică, da, avem și noi partea noastră de a face ceva. Și da, e nevoie să fim suficient de puternici să spargem ou, că altfel, dacă ou se sparge înainte, să spargem, noi murim, că nu suntem pregătiți pentru etapa următoare. Dar după aceea, creșterea e naturală. E o creștere într-un ritm care nu ne tulbură pacea. Aș vrea să te întreb, ai simțit vreodată că ai dat greș? În ce? În cadrul Gemini Workshop? De vreo 10 ori pe tură, cel puțin. Cine știe aici? Aici noi premisa, iarăși, Gemini are niște premise, că noi suntem oglinzi pentru ceilalți și călăuze. Călăuze în măsura în care am fost pe drumul pe care omul vrea să meargă, am fost 5 pași mai în față și atunci ne putem întoarce și zicem, no, uite, asta a fost experiența mea pe drum, e sigur că ceva asemănător vei întâlni și tu, dar vezi tu că pentru tine s-ar putea să fie diferit. Fiecare situație e diferită. Și atunci, evident, noi, practic, plecăm de la premisa că dăm greș. Noi plecăm de la premisa că suntem imperfecți, plecăm de la premisa că suntem bolnavi într-un anumit sens, că, de fapt, noi avem personalitatea noastră e similară cu o mână care a fost ruptă, fracturată și s-a lipit cumva la strâm și niciodată nu a funcționat bine, dar noi ne-am obișnuit cu ea. Și da, când o rupem la loc, când o rupe chirurgul și o pune la loc bine, doar. Dar după aia, după ce se vindecă, ajungem în altă parte, mult mai bine. Vreau să vă întreb și despre, am auzit vorbindu-se despre body. Da. Cum ne ajută un body să trecem Foarte fain. tot acest proces? Un body ne ajută, ne motivează suplimentar. E o ancoră noastră ca să nu fugim prea repede de obiectivul ăla, de provocarea respectivă. E un om care ne ascultă. E un om care, așa cum zicea Dragoș, nu ne dă sfaturi. Când dăm sfaturi, greșim.
și greșesc destul de Așa. Deci premisa e că Badiu e un om care mă ajută, dar mă ajută punându-mă întrebări. Mă ajută, încercând să facă lucrurile mai clare pentru mine. Și Maxim, vorbind despre situația lui sau ce a întâmpinat într-o situație poate similară sau ceva în care a fost implicat similar. Dar nu la modul de a da sfaturi niciodată, pentru că toate situațiile, cum ziceam mai devreme, sunt diferite. Badiu e o instituție, zicem, o instituție a Badiului, care funcționează foarte bine, care, așa cum am zis, crește motivația, ține oamenii mai aproape, avem și niște grupuri de suport din care echipele de Badi fac parte, pe lângă întâlnirile noastre, la 2 ore pe săptămână. Badiu, fiecare pereche de Badi perechile de Badi se văd în timpul săptămânii încă o dată, își fac temele împreună, mai lămuresc poate din conceptele, metaforele, filmele, avem multe unelte frumoase și care inspiră, de fapt, tot parcursul ăsta și susțin parcursul și atunci Badiu așa funcționează. Având în vedere că o avem alături de noi și pe Maria Sucilă, Maria, vreau să-mi povestești un pic ce a însemnat Jiminy pentru tine, cum ai reușit să parcurgi cele 3 module, simți că te-ai regăsit pe tine, simți că ai reușit să ai o relație mai bună cu spiritualitatea. Cum te-a ajutat, efectiv? Eram acum 3 ani într-o fază foarte grea a vieții mele, adică eram puțin pierdută, să zic așa. Și așa s-a întâmplat că o prietena mea s-a înscris la workshop-ul Ce te oprește să fii fericit. Care te oprește să fii fericit? Și am întrebat dacă vreau să merg cu ea. Și am acceptat. Nu știu exact de ce, pentru că nu eram pe chestii de dezvoltare personală sau așa, dar ea era și am zis că să mergem să vedem despre ce e vorba. Și am ajuns la Jiminy, care Jiminy cumva mi-a oferit un cadru, sau am găsit acolo un cadru foarte, nu știu, foarte cald, în care, ok, trebuia să-mi pun un obiectiv. Nu aveam niciun obiectiv, hampar, nu aveam nici obiectiv să-mi pun. Deci, după cum îmi spuneam, eram pierdută. Și cumva pe parcursul acelor 5 săptămâni, am aflat că vreau să am un obiectiv, am aflat că, de fapt, eu vreau să știu cine sunt, am aflat că am nevoie să văd cine se manifestă în viața mea și cum, și am început să sap. Au fost 5 săptămâni foarte grele pentru mine, în sensul că Ana spunea că marea majoritate a oamenilor nu-și acordă foarte mult timp pentru temele. Pentru mine la 5 săptămâni a fost cu multe teme, adică multe ore. Pe vremea aia fumam și la fiecare temă fumam câte un pachet de țigări, încercând să-mi răspund la întrebări. Dar a fost foarte benefic, pentru că am ajuns și la Jiminy 2 și l-am trecut și am început să aflu tot mai multe despre mine și autentic, să-mi dau seama despre unele lucruri de care nu eram conștientă, să-mi dau seama de cum afectează și să-mi dau seama de fapt cum pot să fac ca să-mi fie bine. Cât despre relația cu spiritualitatea, fenomenul Jiminy 2, cred că cumva inevitabil, mi-am dat seama că de fapt erau acoperite niște chestiuni, dar de fapt eu cred în Dumnezeu și a fost un parcurs după aia absolut normal, adică am mers mai departe și am continuat, adică mă ține în continuare ceva pe drumul ăsta, cum zicea și Dragoș, n-am pornit cu ideea că eu am ceva de dat, dar pe parcurs mi-am dat seama că mă potrivesc cumva acolo și ei au aceeași părere și cumva continuăm pe drumul ăsta. Așadar ai rămas alături de echipa Jiminy? Da. În cadrul Jiminy 4. În cadrul Jiminy 4, da, facem Jiminy 4, în care cumva ne-am hotărât, adică eu m-am hotărât și ceilalți la fel, să fac ceea ce simt că
e bine să facă, sunt cumva chemată să facă, ei face parte din vocația mea și cumva ăsta e obiectivul principal, să trăiesc ceea ce sunt chemată să fac sau pentru ceea ce sunt potrivită eu să fac și asta pare că potrivește. Maria, așa să te întreb, ai reușit? Te întrebam de obiectiv. Păi, obiectivul meu era să am un obiectiv. Asta ziceam că să am un obiectiv. Am ajuns la finalul lui să am obiectiv, adică să aflu cine sunt. Deci da, pot să zic că am reușit să-mi ating obiectivul. Și efectiv în cadrul Gemini 4 îi ajut pe ceilalți ca să înțeleg, să se descopere pe ei. În cadrul Gemini 4 merg mai departe cu drumul pe care am pornit eu, adică mă descoper eu în continuare și văd eu ce am de făcut la mine în viață și cumva, da, sunt și suport împreună cu ceilalți membri ai Gemini 4 pentru cei noi care vin și care fac și cumva participăm la ședințele de grupuri și le zicem cum a fost la noi, ce am făcut. Dacă noi deja știm conceptele și uneltele, suntem familiarizați cu ele și atunci le reexplicăm dacă nu a fost suficient în era 2 ore. Adică cumva participăm la discuțiile dintre buddy. Și suntem din nou buddy, dar care au fost un pic înainte pe locul ăla și le explicăm ce se întâmplă. Te felicit că ai reușit să te regăsești pe tine, să-ți atingi până la urmă obiectivele. Asta e, cred că, și scopul Gemini Workshops. Și aș vrea să, așa, am o întrebare mai personală și musai să o zic. Cum vă ajuta pe fiecare în parte Gemini Workshop? Un exemplu personal. Simplu, m-am căsătorit. Felicitări, casă de viață. Cred că cel mai important lucru pe care l-am primit la Gemini a fost, i-aș zice, un sens în viață. Sens pe care nu-l aveam sau pe care îl aveam doar pe bucăți. Alte reușite au fost îmbunătățirea multor relații. Alte reușite, iar o altă reușită, cea mai importantă reușită, e să fiu mai blândă, să mă simt mai liniștită fiind imperfectă, să fiu mai caldă cu oamenii, să aștept, să am mai puține așteptări de la mine, implicit mai puține așteptări de la ei, să pun mai puțină presiune pe mine, să pun mai puțină presiune pe ceilalți și toate astea să ducă la o stare interioară mai liniștită, mai de pace și bucurie, cum zicea Dragoș mai devreme, dar pe care recunosc că nu am mereu. Să mă reușesc să o păstrez mereu, dar simt că mă apropii de ea și de fiecare dată apare altceva, o altă provocare, dar asta e direcția. Simți să măsori. Măsor. În curând o să putem măsura. Hai. Mai vreau să mai... Nu. Pe mine cred că m-a ajutat să înțeleg mai bine cine vreau să fiu într-o relație, că pot să fiu plăcut de ceilalți pentru ceea ce sunt și nu pentru ce fac pentru ei. Și cred că mi-am îmbunătățit mult relația cu părinții. Extraordinar. Aș dori să vă felicit pe toți, vă mulțumesc pentru mine. Eu personal am trecut prin experiența Gemini și pot să zic că mai am multe, n-am terminat. Mai am un drum lung de mers. Am reușit câteva obiective și pentru asta mi-au stat alături și Dragoș, și Ana, și Mihai de fiecare dată când am avut nevoie. Aș vrea să trecem la a doua temă importantă a emisiunii noastre, Gemini Moodwrecker. Aici, Mihai, cred că ne putea da cele mai bune. Da. În primul rând vreau să fac o mică introducere. Colegii mei ziceau de conștientizare. Acolo apare întrebarea și cine sunt eu? Cum mă simt? Dacă mă întreb pe mine cum m-am simțit marțea trecută, am dat așa acum o săptămână marți.
dacă nu reușesc să o leg de un eveniment important pe care să-mi aduc aminte, și așa starea mea o să fie numai în jurul evenimentului respectiv, dar cum eram dimineața, cum eram seara, nu știu. Și atunci, ideea noastră este să construim o suită de aplicații care să înlocuiască pe cât e posibil parcurgerea drumul ăsta de Gemini 1, 2, 3. În principiu e focusat pe 2. Prima unealtă din suita aceasta a fost lansată în dimineața asta, aseară târziu am reușit să o terminăm. Și nu mie de seculare. Da, fac parte dintr-o echipă foarte faină care lucrează de mult la produsul ăsta și care și-a tot schimbat forma, dar până la urmă am reușit să ne așezăm pe o variantă care a funcționat. Prima unealtă e un mood tracker, adică e o unealtă care mă ajută să urmăresc cum mă simt. Acum, aș putea să fac asta și scriind, purtând cu mine un carnețel și tot scriind din când în când. Asta necesită, cred că cel mai mult necesită determinare. Că eu încă n-am întâlnit pe nimeni care să fie dispus să facă. Da, e o regulă când construiești o aplicație de mobile, că utilizatorul e leneș. Nu vrea să facă nimic. Sau poate ne-am obișnuit să facem într-un alt mod. Da, dar gândește-te, se întâmplă ceva bun. Dacă se întâmplă ceva bun, vrei să te bucuri, nu să scrii pe telefon că s-a întâmplat. Dacă se întâmplă ceva rău, ești focusată pe ce s-a Vrei să întâmplat scrii din pe nou. telefon că s-a întâmplat de multe ori, chiar vrei să scrii pe telefon. Ideea, acum, multe care mai sunt, că nu suntem primii care ne-am gândit să înregistrăm cum mă simt pe telefon. Însă metoda prin care obțin informația e puțin diferită. Presupune un minim de output din partea mea, adică eu pur și simplu am un ecran pe care cu degetul într-o mișcare așa circulară spun dacă mă simt rău, așa sau bine. Și sunt niște nivele între, da, atât. Aș vrea să opresc un pic la partea de unelte, să nu trecem mai departe, pentru că avem și un material pe care rog regia să-l pună, ca să înțelegem un pic mai bine partea de unelte și cum merge Gemini workshops și întâmpină cumva partea de mood tracker. Gemini este o călătorie. Suntem cu toți călători în această viață. Să ne imaginăm viața ca un urcuș pe munte. Începe din vale și se îndreaptă către vârf. Nu suntem singuri în această călătorie. Avem colegi de drum care urcă cu noi. Părinți, prieteni, oameni dragi, străini. Muntele e plin de cărări, drumuri ce duc în diferite direcții. Un singur drum este drumul nostru. Pentru drumul nostru suntem cu toții perfect echipați. Avem toate abilitățile, avem toată puterea. Fiecare urcuș are însă obstacolele lui, probleme ce apar, cărări greșite pe care le urmăm, oameni ce ne trag înapoi. Blocajele și grijile creează mult zgomot în viața noastră. Și umblăm cu zgomot pe fundal, pe aceleași urcușuri, până ajungem la un drum fără ieșire. În acel moment ne oprim. Nu ne mai luptăm cu grijile, stăm și începem să ne ascultăm pe noi înșine. Vocea pe care o auzim atunci este vocea lui Gemini, conștiința noastră, eul nostru autentic. Din acel moment, calea noastră devine clară. Începem să urcăm cu bucurie, să ne descoperim și să ne trăim vocația. Asta facem la Gemini. Facem liniște, ne descoperim pe noi înșine și ne propunem să trăim o viață autentică. Am revenit, dragii mei, în direct. Poate ceva ce am uitat să vă spunem acum e că Gemini workshops sunt gratuite și puteți participa doar cu bunăvoință, fără a plăti vreo sumă pentru acest workshop. Ceea ce face întregul parcurs mult mai greu. Da.
Pentru că dacă am plătit, sunt foarte motivat să mă duc acolo să scot maxim de rezultat. Așa e, dacă e gratuit, poate tindem să subapreciem ceea ce primim. Și noi ne-am pus problema asta multă vreme și am persistat în nebunie. Și persistam în nebunie. Că așa credem noi. Și până nu o să credem altfel, o să facem așa. Felicitări pentru asta. Continuăm cu mutreacă. Da, să vedem unde am rămas. rămas Da, ziceam că e greu să găsești momentele în care să chiar introduci informația și ok, marți m-am simțit bine sau m-am simțit rău, dar unde eram? Cine îmi dă stările astea? Că eu am oameni în jurul meu care îmi influențează starea, dacă nu mi-o chiar generează. Și atunci, tot căutând să introducem și elementele astea, le-am introdus și, practic, fără ca utilizatorul să trebuiască să introducă informații suplimentare, deci în continuare vei introduce că te simți bine sau rău, dar telefonul tău, din fericire sau din păcate, știe tot timpul unde ești. Acum, de exemplu, știe la stadion sau la Cluj-Aia, că e aproape de noi, de alta. Și poate să îți spună locațiile prin care tu treci și felul în care tu te simți în locațiile respective. Și la fel, de fiecare dată când vorbești cu cineva, când ai o conversație telefonică, imediat după aceea primești o notificare în care ești întrebat cum te simți acum în legătură cu discuția cu omul acesta. Și atunci, practic, putem să generăm topuri ale locațiilor și topuri ale oamenilor cu care tu interacționezi, totul dintr-o singură mișcare. Acum, aplicația a fost azi lansată pe Google Play și deocamdată este lansată doar în România. În data de 18 octombrie vom avea lansarea oficială în cadrul unui eveniment de la ora 18 în Parcul Central, la Casino. Și unde vă invităm pe toți să veniți să ne vedeți. Mulțumim tare mult, cu siguranță vor fi mulți alături de voi în data de 18. Vreau să te întreb, se poate și posta această stare? De exemplu, în acest moment mă simt fericită sau putem să o postăm pe o rețea de socializare sau putem să o avem doar pentru noi? Da, chiar mai mult de atât. Ceilalți utilizatori de ai Mutreacă-ului, care sunt și prietenii tăi pe Facebook, vor vedea acea postare dacă tu ai decis să o faci publică pe Facebook. Și atunci, practic, timeline-ul tău, așa îi zice în aplicație, unde vezi stările tale, din când în când poți să vezi și stări ale altor prieteni de ai tăi, dar doar stările pe care ei decid că vor să le facă publice, să zic așa. Așadar, această aplicație te ajută să-ți urmărești cumva starea ta pe o perioadă mai lungă de timp și să îmbunătățești atunci când te simți nu e o stare prea bună. Partea de îmbunătățire vine de la tine. Aplicația e o simplă oglindă. Nu încearcă să-ți influențeze starea, ci doar să te facă conștient de posibilii factori care îți influențează starea. Pentru că chiar la început cred că a apărut ideea, dar am fi dat greș rapid dacă încercam să vedem de ce te simți așa și hai să te facem să te simți mai bine. Că e o aplicație până la urmă. Tu, în interiorul tău, trebuie să iei deciziile. E, dacă îmi permiți, Mihai, același principiu, cu principiul pe care noi îl aplicăm cu body-ul sau la workshop-uri. Eu nu dau sfat, nu-ți spun ce să faci, te întreb, oare de ce ești așa sau oare ce se întâmplă acum. Și eu dacă primesc întrebare, îmi dau seama cum mă simt singur și îmi iau propriile decizii, fac ce consider eu că e potrivit, pentru că doar eu știu care e cel mai bun răspuns pentru mine în momentul respectiv. Pentru că eu îmi trăiesc viața, ceilalți nu, oricine ar fi, poate oricât de apropiați, cu atât mai puțin o aplicație. Atunci,
aș mai vrea să adaug ceva. Deci aplicația este disponibilă începând de azi, Jiminy Mood Tracker. Este gratuită, are un modul care este plătit, dar care activează o parte din statistici. Dar orice utilizator, după puțină utilizare, după ce începe să aibă puțină informație, va obține statistici proprii pentru viața lui până la urmă. Deci, ea este perfect funcțională până la urmă și chiar și în versiunea gratuită, să zic așa. Așadar, eu mai vedeam pe Facebook anumite postări în care cei care postau se simțeau, nu știu, entuziasmați, fericiți. Mi se pare o idee foarte bună să ai posibilitatea să-ți analizezi starea doar pentru tine, la un moment dat, și poate peste o săptămână, o lună, sau chiar mai mult să te uiți și să-ți dai seama că atunci erai fericit, în momentul ăsta nu ești, oare de ce? Și e practic un lucru tot cu tine însuți și cred că duce spre evoluție. Sunt convinsă că duce spre evoluție. Vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de noi. Mulțumesc, Maria, mulțumesc, Dragoș, mulțumesc, Ana, mulțumesc, Mihai. Și noi mulțumim de invitație. Și vă așteptăm pe toți la lansarea oficială a Mood Tracking-ului, a aplicației Mood Tracking. Până atunci o puteți downloada de pe Google Play. Și de aici, de la Cluj AM, vă dorim o seară frumoasă și toate cele bune.